Mătreața nu este doar o problemă estetică, este un semn că scalpul tău are nevoie de o îngrijire specială, o îngrijire corectă. Și astăzi vreau să-ți prezint gama Rinfoltil, care este special creată pentru persoanele care au această problemă, care au problema mătreții, a scalpului iritat și cum puteți să preveniți mătreața. Aceasta este gama Rinfoltil și vreau să vă arăt pe etape cum să folosiți aceste produse și mai întâi o să începem cu această soluție care se folosește înainte de a spăla părul, înainte de a folosi șampunul, se aplică pe toată suprafața scalpului și se lasă să acționeze 10-15 minute, apoi se folosește șampunul. Spălăm foarte bine și lăsăm la fel să acționeze 5 minute pentru un efect mai bun. După asta clătim foarte bine. După ce folosim șampunul, este această soluție care se aplică la fel pe scalp înainte de uscare. Se lasă așa fără clătire și are la fel un rol foarte important. Aceste produse au în componența sa acid salicilic, zinc, probiotice, prebiotice, propolis, care ajută la refacerea echilibrului fiziologic al scalpului și te scapă de problema mătreții, de problema deshumării pielii, de problema scalpului iritat și de mâncărime. Deci, dacă ai această problemă, ți le recomand cu mare drag.